Bun, oameni buni, deci astăzi o să vă arăt pisicile. Deci una i-am dat-o lui Iulie, alea niște vi le-am arătat înainte. Deci, acum ați mai mari, cred că are 6 săptămâni sau 5, în fine. Și una i-am dat-o lui tușa mea și mai am una. Adică i-am dat o fată și în el i-a rămas băiatul. Dacă vrei vă zic și ce nume, că poate ați uitat. Pe băiat îl cheamă Ben și pe fată Noli. Și acum vi-l arăt pe băiat. Noi le ținem în pod și nu, mai le dăm de mâncare, adică numai lui. Și dintre ele dau numai nu. Și mai am multe pisici și mi-a murit câinele la Hector, dacă mai știți. Uitați ce frumos e băiețel. El vă salută pe toți. Cel mai frumos din lumea asta. Deci, și cățelul meu Hector a murit. Dumnezeu să-l ierte. Uitați acolo. Cel mai fain cer. Acolo e Hector. Uitați. Nu știu ce să mai vă zic. Uitați acolo. Cel mai fain cer de pe lume. Și cea mai faină bizică de pe lume. Ia-i, Doamne, că ea mă mușcă. Deci, pam.